Două știri despre România m-au îngrozit pur și simplu zilele acestea. 1. Faptul că populația a scăzut până la nivelul celei din 1968. Și 2. Faptul că în 2017, în medie, cam 600 de români au plecat din țară. Cei mai mulți dintre ei, desigur, oameni tineri și foarte tineri, între 20 și 30 de ani. Adică, taman cei care aduc cele mai mari contribuții la sistemul de pensii. Așa că mamaie și tataie, nu știu dacă o să aibă cine să vă mai plătească pensiile, pentru că nici al de Dragnea și Tăricianu nu vor putea să mai împrumute foarte multă vreme bani din afara țării ca să vă plătească pensiile. Gândiți-vă la asta. Ei, clipul acesta este dedicat exact celor care se gândesc să plece din țară și mai ales celor care iau în considerare să se mute în Suedia. Unul dintre lucrurile despre care v-am mai vorbit, dar foarte pe scurt, este acela că aveți nevoie de un număr personal. Un număr personal suedez, așa cum în România vă trebuie CNP-ul, codul numerii personal. Acest număr personal suedez se obține foarte greu. Foarte greu. Trebuie să îndeplineți câteva condiții despre care vă vorbesc acum. Acest număr personal suedez este atât de important încât, practic, nu poți să trăiești pe termen lung în această țară, mai ales dacă vrei să muncești legal, dacă vrei să beneficiezi de sistemul public de sănătate, dacă vrei să intri în sistemul public de pensii, dacă vrei să-ți iei carnet de conducere sau dacă vrei să faci și multe alte lucruri, poate mai puțin importante, dar totuși la fel de importante, cum ar fi, de exemplu, să mergi la sală sau orice fel de alte activități. Deci este nevoie de acest număr personal suedez. Acum e foarte important de știut cum îl obții. Sunt mai multe situații. Mai întâi, dacă ești cetățean al Uniunii Europene sau dacă ești cetățean din afara Uniunii Europene. Ce e important de știut este că se poate obține acest număr personal suedez prin înregistrarea în registrul suedez al populației, care ține de o agenție guvernamentală, o agenție de stat, foarte importantă aici în Suedia, cea de taxe și impozite, pe care în suedezii o numesc Skatteverket. Deci trebuie să te înregistrezi personal, nu online, la această agenție, la Skatteverket. Trebuie să mergi la un oficiu. Sunt cam ceva peste 100 în întreaga Suedia. Acum e nevoie de câteva acte foarte importante pentru a te înscrie la această agenție, pentru acest serviciu practic de evidență a populației. În primul rând, este nevoie de un pașaport valid sau un buletin de identitate, cum e cazul românilor și cum e cazul tuturor cetățenilor din Uniunea Europeană, un permis de rezidență în Suedia pentru cei care vin din afara Uniunii Europene. Ce mai trebuie? Mai trebuie o asigurare medicală care se poate obține prin eliberarea unui card european de sănătate, cum putem să facem și la noi. Apropo, cardul european de sănătate puteți să-l luați de la Casa Județeană de Asigurare de Sănătate sau, dacă nu, aveți nevoie de o asigurare medicală privată de vreo 250.000 de coroane. Stați să treacă copilul ăsta care plânge. Asta e o altă paranteză. Am observat că aici copiii sunt lăsați să plângă, nu sunt certați, nu sunt bruscați. E o întreagă poveste. Vorbim atât despre asta. Mă întorc. Și mai este nevoie de o adresă validă. Că locuiești undeva. Trebuie să dovedești că locuiești undeva în Suedia. Mai este nevoie de câteva acte suplimentare. Dacă vii din afara Uniunii Europene, ca să primești acest număr personal suedez, trebuie să dovedești că ești angajat undeva în Suedia sau că ai o afacere
în Suedia și plătești taxe și impozite, sau că te muți în Suedia pentru că ai aici un membru al familiei, părinți, copii, soț, soție, parteneri și așa mai departe, sau mai poți să primești acest număr personal suedez dacă vii la studii în Suedia. Iar pentru asta trebuie să îndeplinești câteva condiții, trebuie să arăți câteva documente. În primul rând, faptul că ești înmatriculat, că ai un certificat de admitere cu care poți să dovedești că studiezi. Deci aceasta este procedura, acestea sunt documentele de care aveți nevoie, totul este foarte clar. Procedura durează cam 2-3 săptămâni, deci nu este foarte îndelungată, dar trebuie să aveți totul foarte bine și exact pus la punct. Nu mai pierdeți timp. Baftă și mult succes!